Pentru mine este un moment foarte emoționant. Nu mă așteptam. Dar cine se aștepta, domnule, ce parcă eu mă așteptam? Nici eu nu mă așteptam, să știți. În treburile astea, în general, se spune, dacă desigur urechile nu vă deranjează... Urechile? Da, urechile sunt așa un mic fleac încât chiar mi-e puțin jenă să pun problema. Păi dumneata, dar uite, oamenii sunt diferiți. Păi unii au nevoie ca urechile să fie cum trebuie. Dar sufletul, Duhul nu contează, nu are nimeni nevoie de el. Ha? Nu. Da. Dar cred că... Că din pricina urechilor, Doamne ferește să se ivească vreo problemă. Numai că... Acum mi-a venit. Ce? Altceva mă deranjează. Nu numai urechile? Eu de altceva pot să garantez, domnule. Nu este vorba despre aia. Atunci? Sincer? Până acum n-am abordat practic problema. Iată despre ce vorba. Domnule, Ceapanca. câteodată e mai bine să nu mai desfaci. Da. Ceapanca. Bulgărașul meu. Dragă de ea. Izvorul meu de lumină. E albă. În timp ce Dakara dumneavoastră, întru totul remarcabil și care îmi place chiar foarte, foarte mult, dar e negru. Ea e albă, el e negru, ea e Și albă. care este deosebirea dintre ei? Nu sunt pudele amândoi? Nu știu, de-aia vă întreb pe dumneavoastră, pentru că eu nu știu dacă se poate chiar așa. Se poate și mai și! Dar de ce să nu se poată? Da. Mi-e frică. Mi-e frică și mie. Mi-e frică. Suntem oameni. Suntem bărbați amândoi. Da. Înțelegeți cât este de important acest lucru. Înțeleg și Dakar și el înțelege. Domnule, am să vă spun însă acum ceva. Deci dacă vă gândiți mereu la asta, domnule, viața este așa o chestie. Da. Câteodată e mai bine chiar să nu înțelegi. Da. Păi da, pentru că poți să înțelegi atâta încât după aceea poți să... O secundă. Noi ne-am gândit simplist până acum. Noi nu ne-am gândit decât la viața noastră din viitor. Dar noi am trăit așa că n-am avut pe nimeni și nici nu avem. Când trăiești așa, ți se pare că așa se și cuvine. Da, și că e normal. Mă înțelegeți? Da. Înțeleg. Foarte bine. Ceapanca! Domnule! Da! Gândiți-vă! Când voi fi mort, să-mi puneți chitara mâini și mâna stângă la un acord minor, dar până mor, lăsați-mă să cânt, că vreau să cânt. Vă dați să nu mă îngropați, să mă ardeți pe rul, să vă încălzesc și apoi să mă duc în sus spre cer până la el, să-i cânt eu lui și dacă nu-i am să-l aștept,
mai mult cât aș vrea, mai mult cât aș vrea. Răpancă. 3 zile, 3 nopți, chiuiți și dansați, să aud de aici sus, bucurați, dar până mor, lăsați-mă să cânt, că vreau să cânt, să nu mă udați cu lacrimi sărați, ci să-mi cântați, să vă îmbătați, să nu mă îngropați, să mă ardeți pe rug, să vă încălzesc și apoi să